Diversitatea religioasă din România este întru totul asemănătoare cu diversitatea religioasă din Ucraina. Avem și noi biserică ortodoxă, biserică greco-catolică, biserică romano-catolică, biserici protestante, o prezență iudaică, o tradiție iudaică importantă și de asemenea o prezență islamică. În Dobrogea, așa cum în Ucraina există o prezență islamică în Crimea. Într-un fel, Dobrogea este Crimea noastră și sperăm să nu ne atace nimeni, să nu ne ia niciun vecin. Fără îndoială nu suntem expuși unui asemenea pericol. Să reluăm însă istoria ortodoxiei în România, în țările române, pentru că, spre deosebire de Ucraina, unde există o dată a convertirii, convertirea lui Vladimir în 988, aici nu avem așa ceva. E vorba de o trecere lentă, progresivă la creștinism, fără îndoială datorată influenței bizantine, aceeași influență bizantină care explică și convertirea lui Vladimir în secolul X. Țările române, Moldova și țara românească, apar ca entități autonome, independente în secolul XIV, fiind deja creștine. Sunt state creștine de la început. Asta ar fi o deosebire față de Ucraina. În secolul XIV, sigur, țările române sunt înconjurate de Ungaria, Polonia, Hoarda de Aur din Crimea, Imperiul Otoman și Imperiul Bizantin. Da? Avem deja o prezență turcească în secolul XIV, dar Imperiul Bizantin continuă până în 1453. În secolul XVI se produce un eveniment foarte important și în Transilvania, și anume Reforma Protestantă, inițiată de Martin Luther în 1517 în Germania, iar în Transilvania sașii trec la protestantism, adoptă protestantismul luteran, în timp ce maghiarii adoptă protestantismul calvinist sau unii dintre ei trec la unitarism, care e mult mai puțin reprezentat în Transilvania, dar totuși e o confesiune importantă din punct de vedere istoric. Așadar, în secolul XVI avem această diversitate în interiorul protestantismului din Transilvania. Românii din Transilvania vor fi mai târziu supuși unei influențe foarte puternice din partea Imperiului Austriac. În 1698 se proclamă unirea cu Roma. Vedeți, 100 de ani după unirea de la Brest din Ucraina, părțile Ucrainei care depindeau de Polonia, la fel avem și în Transilvania fenomenul uniatismului, care a avut o contribuție culturală extraordinară, pentru că, la fel ca și în Ucraina, în interiorul bisericii greco-catolice apare în secolul XVIII, apoi în secolul XIX, o formă de conștiință națională puternică. Așadar, Transilvania, în mod special, este regiunea cea mai diversă din punct de vedere religios din România. De asemenea, o mare diversitate există și în Dobrogea, pentru că acolo avem comunități musulmane încă din vremea otomană. Avem de asemenea lipoveni și rascolnici care au venit din Imperiul Țarist și s-au refugiat în Dobrogea. Iar după 90 s-a dezvoltat mult mai mult în România curentul neoprotestant. Diferitele biserici neoprotestante, la fel ca și în Ucraina, sigur că ele existau deja de dinainte, încă din vremea regatului în România, dar după 90 au luat o amploare mult mai mare. Deci iată o diversitate foarte mare din punct de vedere religios, de asemenea
iudaismul a fost foarte prezent în țările române, în special în Moldova, de asemenea și în în Transilvania de Nord, în Bucovina, la Cernăuți exista o comunitate evreiască de limbă germană. Din păcate, în secolul 20, în Ucraina și în România, evreii au fost deportați și au rămas mult prea puțini în România, la fel ca și în Ucraina. De asemenea, cred că e foarte important să punem accentul pe anumite personalități care ne leagă unii de alții. Aș menționa foarte rapid un român care a contat mult în Ucraina și un ucrainean care a contat mult în România. Și anume Mitropolitul Petru Movilă, Petro Mohila, în Ucraina, ca mitropolit al Chievului în secolul XVII, iar în secolul XVIII Paisie Velicicovski, ucrainean de origine, care a trăit mult în România, a fost călugăr la Mănăstirea Neamț și a lăsat în urmă o moștenire spirituală cu totul extraordinară, de o bogăție fără seamăn.